timiditatea, Bună cu ziua! Și capacitatea de... Da. Bună ziua și bine v-am găsit! Bine ați venit la emisiunea Găsește-te pe tine însuți. Locul în care învățăm să trăim cu adevărat în momentul prezent și să ne conectăm la puterea interioară. Tema de astăzi este una esențială. Prezența. Ce este de fapt asta? Este arta de a fi aici și acum. Ce înseamnă să fii prezent? Prezența nu înseamnă doar să fii fizic într-un loc, deci sunt aici, bine? Este mult mai mult decât atât. Este de a fi complet conștient de momentul de aici și acum, fără distrageri, fără judecăți, fără gânduri legate de trecut sau viitor. De multe ori trăim pe pilot automat, captiv în gânduri sau emoții care ne deconectează de la realitatea momentului. Dar atunci când suntem adevărat prezenți, experimentăm viața în profunzimea ei. Este ca și cum am vedea lumea pentru prima dată cu o curiozitate proaspătă. Prezența, de fapt, este un antrenament al atenției. Să fii prezent este ca un antrenament în aici și acum. Îți imaginezi că ești într-o țară străină, unde nu înțelegi limba. Nu poți să comunici, chiar dacă oamenii nu știu o altă limbă străină prin care să poți comunica. Atenția voastră devine imediat mai ascuțită. Observați fiecare detaliu, fiecare gest al acelor oameni, tonurile acelor voci, energia acelui loc. Aceasta este puterea atenției conștiente în momentul prezent, unde nu intelectualizăm, nu conceptualizăm, trăim senzațiile, suntem pe deplin în corpul nostru, în realitatea directă care se manifestă. Prezența se simte, nu se gândește. Este o stare pură de a fi, similară cu cea cu care animalele trăiesc în fiecare zi instinctiv. Ele nu aliniază, nu planifică, ci pur și simplu resimt energia momentului. Cum putem cultiva prezența? Este un mod eficient de a învăța să fim prezenți. Este să practicăm intenția. Energia noastră urmează întotdeauna gândul nostru. De exemplu, dacă privești o persoană și că te gândești, te iubesc, îți transmit lumină. Această stare va simți acea persoană și va crea o conexiune profundă. Abandonați ideea de personalitate atunci când interacționați cu ceilalți. Priviți-i ca și cum i-ați întâlnit pentru prima dată, fără judecăți, fără etichete, cu mintea goală. Prezența este despre a fi în acest moment, fără trecut, fără viitor. Este o atitudine care ne permite să vedem lumea așa cum este, nu cum dorim noi, nu cum o proiectăm noi. Și pentru a fi mai mult în prezent, cel mai simplu să respirăm conștient. Trebuie să ne concentrăm pe respirație, pe aici, și să observăm cum se mișcă acest corp, cum intră și iese aerul, să ne conectăm mai mult prin corp în acest moment. Este o observare fără gânduri, pentru că prezența se va dezvolta către o observare fără gânduri. Alege un obiect din jurul tău, îl privești, fără să-l analizezi. Nu-i pui eticheta, doar îi observi detaliile, culoarea, textura, forma. Și
act simplu te ancorează în acest moment prezent. Puterea momentului prezent e deosebită. Atunci când suntem prezenți, lumea capătă efectiv o altă dimensiune. Trăim o stare de surpriză continuă, ca și cum totul este nou. Prezența ne permite să accesăm adevărata noastră natură, să simțim energiile vieții și să ne conectăm cu ceilalți la nivel profund. Prezența nu este doar un dar pe care ne-l putem oferi nouă înșine în fiecare clipă. Este cheia către liniște, către claritate, către conexiune. Eu vă invit cei ce privesc această emisiune să exploreze și să practice această stare de a fi curios, de a fi mereu în aici și acum. Să fie persoana deschisă, mai presus de toate. Pentru că trebuie să fii prezent în moment. Emil, tu cum vezi prezentul și prezența din privința ta? Păi, trebuie să vă spun că din postura cuiva care a descoperit-o la un moment dat brusc, am văzut-o, pot să zic, ca pe o delectare. E o stare care îți conferă o satisfacție deosebită. Da. Un confort deosebit, o ancorare în real. Poți să povestești cam de când exersezi prezentul și prezența, de când ai descoperit acest lucru? A fost ieri? Ai fost tânăr? Ce anume te-a împins acolo? Am o perioadă de mai mulți ani dinainte în care nu pot să precizez exact acum momentul, am uitat cândva în decursul experiențelor mele, însă mai susținut, să zicem, de vreun an. Așa, mai susținut, mai intens. Da, când am realizat perioade prelungite din această stare, din prezența în prezență. Hai, pentru că îți place să experimentezi și asta să-ți fie un pic de surpriză, o să mă conectez la tine, dacă îmi permiți. Și dacă îmi permiți, o să intru chiar în corpul tău. O să fie o experiență mai aparte. Ceea ce trebuie să faci, dacă dorești acest lucru, ca să... Nu e nevoie. Nu. Doar să fii pasiv, respiri și o să fac liniște, respiri normal. Cum o să încep să lucrez? Normal trebuia să simți de jos în sus, încet că lucrezi fin, să nu sperii. S-a simțit destul de lămurit. Cel mai pronunțat efect a fost că s-a clarificat vederea, câmpul vizual. Da. Dintre simțuri asta au reacționat. Și simțul interior, da. Tu cum te-ai apreciat? Am avut-o de la început. Da. Tu cum te-ai apreciat?
mai mult auditiv, după aceea vizual, kinestetic? Care e ordinea? Întâi kinestetic și pe urmă pronunțat vizual. Kinestetic vizual. Deci vei fi undeva un om al acțiunii de care îți place să ajuți. Tușe. Tușe. Am fost în realitate cineva mai mult interiorizat, introvert. Am avut însă o perioadă a vieții în care am și descoperit o profesie care m-a ajutat să mă schimb și să intru foarte ușor în acțiune. Și acolo am stat destul ani și destul timp pe parcursul unei zile, deci în stare de veche, în care eram în starea asta de mobilizare. Ceea ce trebuie să știm, în funcție de dacă suntem, pentru că din VACOG, deci vizual, auditiv, kinestetic, olfactiv, gustativ, kinesteticul înglobează și olfactivul și gustativul, în funcție de predominanță se vor dezvolta personalitatea și personalitățile. În funcție de astea, mai târziu. Nu-i hotărător, îi hotărător, de exemplu, partea. Aceste afinități se deschid în partea copilăriei, până la o vârstă cam de 12 ani, când se formează subconștientul și intră spre acel ego să fie format pe deplin și va hotărî viața omului. Doar știind care, dacă e mai mult kinestetic sau auditiv sau vizual, știind care predomină și cum persoana se va proiecta în interacțiunile din lumea în jur, poți să știi multe despre acea persoană. Deci nu ai nevoie de exagerat de multe elemente. Dar ca să-ți fac o citire mai mare, eu știu că mi-ai zis, sunt anumite părți din corpul tău care funcționează, pentru că mi-ai spus că ești de mâna stângă, deci ești stângaci, dar nu toate elementele constructive ale corpului tău funcționează după aceste lateralități. Poate sistemul care îl ai până aici va funcționa după o altă lateralitate în sens invers, dar eu o să-ți spun, pentru că știu, într-un anumit sens ești de stânga, dar în partea asta de sus ești exact inversul cum ar trebui să fie un stângaci, pentru că ai lateralitate de dreapta, cum am văzut înainte. Normal, dacă încrucișezi degetele, care degete îi deasupra? Stângul. Dar cu mâinile, când intri în acțiune și lucrezi, cu care mână lucrezi mai mult? Stânga. Cu stânga vei lucra mai mult, ești stângaci când acționezi. Înseamnă că aici poate să te conducă o idee. Ții la ideea respectivă, nu ții la emoție. Pentru că dacă ai fi fost clar dreptaci, pentru mine era clar că emoția te conduce. Înțelegi? Dar când intri în acțiune, este în funcție de idee, nu atâta emoție. Deci, care te va conduce. Înțelegi? Pentru că la tine e specific. Ai o parte a corpului care funcționează după regulile lateralității, cum ai fi dreptaci, dar o altă parte a corpului care îți funcționează după lateralitatea care ai fi de mână stângă, stângaci. Știi? Și atunci se formează niște lateralități.
Dar în schimb, acei în partea de sus, cu care ureche îți place să răspunzi la telefon? Nu fac diferența. Nu faci diferența. Nu, Persoana, e chestie de ergonomie, în ce poziție mă aflu, ce mână am liberă. fii atent un pic aici. Când discuți, ești la plimbare cu cineva, persoana pe care îl latură o poziționezi, pe dreapta sau pe stânga? Ca să o auzi mai bine, să comunici mai bine. Comunic, nu fac diferența, în schimb, din anumite motive pe care le cunosc, prefer să stau în stânga, deci să am persoana în dreapta. Să ai persoana în dreapta. Da. Deci atunci înseamnă nu, că... Nu este, încă o dată, nu este chestie impusă, nu naturală. Aha. Deci înseamnă că mai mult ai o lateralitate care te orientează către trib. Să asculți de trib. În mod spontan, nu am lateralitate din punctul ăsta de vedere. Nu ai. Pot să spun că îmi place față în față. Asta. Aha. Îl poziționezi persoana să fii direct. Dintr-un motiv foarte simplu, că expresia feței o percep și o discut nu numai cu omul, ci și cu... Deci interiorizezi mai mult. Da. Da. Înseamnă că asta ar fi, nu asculți atâta de trib, ar fi mai mult către o discuție internă care o interiorizezi. Discuți în tine ce o discutat tribul și o interiorizezi mai mult această discuție. Deci eu categoric deschid în timpul discuției o lume interioară. Așa. Deci și de asemenea încerc să accesez și în celălalt. Dacă cer permisiunea, se poate. Întotdeauna. Pentru că întotdeauna, când doi interacționează, se formează un eu și tu. Cum am arătat adineauri în micul exercițiu respirator, să fie un pic mai evident, chiar dacă ești la mii de kilometri, la câteva sute de kilometri distanță de mine, se poate forma în câmpul cuantic acest eu și tu instantaneu. Doar focalizându-mă pe respirație și intrând să-mi resimt corpul și așa, și prin a-mi resimți corpul și a intra mai puternic în prezent și prezență, intru în comunicare non-verbală cu cealaltă persoană. Foarte ușor, fără să spun nici un cuvânt. Comunicarea non-verbală o să înțelegem mai mult la animale. Pentru că la un animal nu știe că tu ești doctor, docent sau un instalator. Și cu animalele putem comunica foarte ușor dacă îi privim și un pic începem să respirăm ca și ei, să preluăm acel corp. În comunicația animală, aceasta este o bază. Nu intri în confruntare, intri într-o postură de câștigător-câștigător. Nu confruntarea e soluția. Soluția e poziția de câștigător-câștigător, iubesc, animalul va resimți. Deci trimiți senzația. Important e să venim mai aproape către percepțiile noastre kinestetice ca să simțim o anumită senzație care se dezvoltă în corp. În momentul când ți-ai deschis kinesteticul mai mult, o să începi și să vezi. De ce?
să ne aducem aminte că copilul a fost foarte liniștit în burta mamei. Au văzut și au auzit limitat, dar kinesteticul s-a dezvoltat foarte mult. Când au venit pe această lume și au avut o mare schimbare, au avut loc și încep să aibă loc și schimbări pe parcursul dezvoltării copilului, încep să aibă schimbări în vizual și în auditiv. Dar dacă luăm evoluția umană, prima dată baza evoluției între animale ce sunt azi sunt reptilele, după aceea mamiferele. Reptilele au un sistem nervos într-un anumit fel dezvoltat, n-au acel sistem ventral al nervului vag. Au numai partea dorsală a nervului vag. Ceea ce la om această parte dorsală nu este într-atât mielinizată, dar aceasta nu este o rău, ne ajută. De aceea, în cazuri de extremă, de exemplu, dacă ești un alpinist, te cațeri undeva și aluneci. Păi ce se întâmplă cu corpul? Încremenește. În momentul când intri într-o speriere, într-o teroare, te sperii, încremenești. Dar și de-a lungul vieții noastre pățim aceste mici terori, aceste mici încremeniri. Ce se întâmplă? Copilul se sperie dintr-un anumit motiv. Nu poate să exprime durerea lui. De ce se sperie? Și apoi lucrurile se întâmplă datorită faptului că e speriat. Rămâne acest lucru ca într-o bulă psihică, rămâne acolo. Dacă nu îl dezactivezi, vor veni alte situații, pentru că creierul nu deosebește trecutul, prezentul și viitorul, pentru el este un continuu prezent, pentru subconștient, și va lua de bună. În situație de, eu trebuie să reacționez astfel. Și acea situație se poate repeta. De aceea, să zic, pentru anumite chestii, fac criza hipnotică. De fapt, criza hipnotică ce? Îl duc pe om să fie în acea stare de înghețare și dacă îl mișc un pic, acel baraj se sparge. Prin mișcare, energia emoției se eliberează prin mișcare kinestetică. Se eliberează. Și atunci se eliberează fascia și mușchii care au înmagazinat acea hologramă din acele timpuri. Subconștientul știe mult mai deștept. Corpul e mai deștept. Pentru că corpul nostru e de fapt subconștientul nostru. Când vii în contact cu corpul tău și ești mai prezent ție, începi să-ți activezi acea parte a creierului care lucrează prin subconștient. Subconștientul e un mamut, e ca un copil de 5 ani. Îi plac metaforele, se bucură. Trebuie să-l comanzi ferm, pentru că de comenzile ferme ascultă. Într-un fel e foarte simplu de lucrat cu subconștientul. Nu este miracol cum, ce și cum. Emil, în legătură cu prezentul și prezența, ce ai mai putea adăuga? Sau să mă întreb ceva, să discutăm în jurul acestui lucru? Îmi vine în minte un lucru ce ai putea să faci conștient pentru permanentizarea acestei stări. Ce se poate lucra? Cel mai simplu, când îl duci să fie un antrenament de 24 de ore din 24, să ai ca un fir roșu. Prezența ți se va dezvolta mai mult de la o extremă.
În timpul zilei umblăm, nu-i așa? Umblăm, ne deplasăm, mergem. Umblăm, Dacă luăm ca gândim, atenție visăm. talpa unui picior, deci talpa noastră, să fim atenți doar la o talpă, toată ziua. Acea stare de prezență încet va urca în tot corpul. Pentru că suntem atenți la o extremitate. Oricum, suntem în picioare, în tălp. Ne poate durea. Observăm durerea. Pur și simplu. Nu ne asociem cu ea, nu luăm un ceai cu durerea, nu îi împărtășim cărți sau ne luăm la taclale cu durerea dacă apare în picior. Și ne deplasăm și avem o oarecare oboseală. O constatăm doar fără să o comentăm, fără să o judecăm sau să o criticăm. De exemplu, dacă apare. Dacă este tot una în care partea corpului ne focalizăm în acest fel, Da, nu contează. O talpă a unui picior, dacă îți place. Dacă nu, o mână. Strângi pumn, să zic. de ce n-am alege al treilea ochi atunci? Nu-i neapărat extremitate superioară, pentru că nu atinge. Nu ești în acțiune. Când ești în acțiune, cum ești în acțiune? Cu picioarele. Am înțeles. Deci trebuie să fie o parte care Mereu atinge ceva. De exemplu, acum când stai așezat, ești mai atent pe șezut decât pe tălpi, de exemplu. o parte esențială din ceea ce se manifestă din ființa noastră în acele pe parcursul acele zile. Îți dau un exemplu. De exemplu, discutăm. Lași cursul discuției să se desfășoare, dar partea ta kinestetică rămâne atent pe cum este așezat, cum atinge șezutul, locul unde ești așezat, cum ating tălpile, asta. Și asta îți rămâne imprimat. Exersând, acest lucru se dezvoltă. Simți după aceea mai mult cum îți atinge haina corpul, cum îți atinge cămașa corpul, cum este așezat pantalonul pe tine și cum îți atinge corpul în diverse puncte. Și doar trebuie să fii pur și simplu, nu un anume fel să-l controlezi. Nu trebuie să-l controlezi, doar să resimți. Deci se poate face o scanare completă din când în când, așa. Da. Începi întotdeauna, important când îți faci scanare, să începi de la tălp, lungimea picioarelor, bazin, torace, gât și brațe, palme, față, ceafă, vârful capului și tot corpul și iar revii la seria aceasta. Dar dacă vrei să fac un exercițiu de prezență, să te duc și mai mult. Exercițiile consacrate de relaxare. Da, dar hai să înțelegi mai bine, hai să-ți fac un exercițiu. Poți să închizi ochii, lasă palmele în sus, așa, ca să înțelegi. Inspirăm în tălpi. Inspirăm în tălpi, expirăm din tălpi. Resimțim talpa în totalitate. Inspirăm în lungimea picioarelor, expirăm din lungimea picioarelor. Resimțim lungimea picioarelor în totalitate. Resimțim osul, resimțim carnea, resimțim chiar și sângele. Când zic, resimțim în totalitate. Și expirăm din această zonă. Ca și cum această zonă ar putea respira. Prin porii pielii ar intra aerul și prin porii pielii ar ieși. Parcă ca și plămânul când se umflă, se dilată și se contractă. Acum mergem la bazin. Resimțim bazinul, inspirăm și expirăm din bazin. Acum resimțim toracele, inspirăm și expirăm din torace, după ce l-am resimțit în totalitate. Resimțim gâtul și brațele.
Dar în momentul ăsta resimți o acțiune ca de o electricitate, ca niște furnicături în palme. Și încep palmele tale să le resimți ca și o flacără arizorând din mijlocul palmelor. Poate e o flacără violetă. Lasă-l să fie acolo, resimte acea căldură în palmele tale. Important să resimți căldură. Deci inspiri din nou în gât și în brațe și resimți focul care scoți din palme. Acum resimți în același timp în față și în ceafă. Inspiri în față și în ceafă în același timp. Și expiri din față și ceafă în același timp. Acum inspiri în vârful capului. De aceea în vârful capului este o mică gaură. Acum inspiră în tot corpul, de la picioare către cap, și pe acea mică gaură scoate într-un șuierat intern presiunea ce este în interior. Și iar inspiră în tălpi, resimte tălpile și expiră din tălpi. Inspiră din nou în lungimea picioarelor. Resimte această lungime a picioarelor. Și expiră din această lungime a picioarelor. Inspiră din nou în piept și torace și expiră din piept și torace. Inspiră din nou în gât și în brațe, resimte-ți palmele și expiră din gât și în brațe. Inspiră în față și în ceafă în același timp și expiră din față și ceafă. Inspiră în vârful capului și expiră prin vârful capului. Acum inspiră odată din tot corpul, de la picioare până la cap și expiră pe vârful capului cu și acum a treia oară inspirăm în tălpi și expirăm din tălpi. Inspirăm în lungimea picioarelor, expirăm din lungimea picioarelor. Inspirăm în bazin și expirăm din bazin. Inspirăm în torace, expirăm din torace. Inspirăm în gât și brațe, expirăm din gât și brațe. Inspirăm în față și în ceafă, expirăm din față și ceafă, inspirăm în vârful capului, expirăm în vârful capului, inspirăm în tot corpul și expirăm din tot corpul pe vârful capului. Așa, foarte bine. Acum încet deschide ochii. Într-un cuvânt zi starea ta și o să privești în lumină. Zi starea. E exact stare de lumină. Bun, privește în lumină 30 de secunde, repete un cuvânt, lumină, lumină, de exemplu. Tac, tac, tac. Integrăm 30 de secunde, integrăm lumina. Eu mă uit pe cronometru aici, să treacă alea 30 de secunde, rezistăm un pic. Dar tu repeți ca o metronom așa în tine, lumină, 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 fără oprire. Așa, când trec alea 30 de secunde, te anunț, tu te preocupă numai lumina. Mai un pic, privim în lumină, așa foarte bine, încearcă să nu clipești, foarte bine. Așa, mai un pic, așa, bun. O să închizi ochii, Acum, conectează-te la hara sub buric și lasă această lumină să curgă în jos, prin coloană, până în jos la hara. Lasă să curgă jos. Poate în fața coloanei vertebrale. Simți așa ca un lichid care curge în jos. Și în timp ce privește o lumină, cumva conștiința îți coboară ca pe un ascensor, încet în jos, în zona buricului, în hara,
unde este undeva resins că e cel mai cald corpul și așa ca și cum ar picura, ar curge ceva, un lichid încet în jos. Și de la această lumină vizibilă poate se aprinde în hara o altă lumină. Și integrezi această lumină cât mai mult în zona hara. Așa încet, ritmul tău, încet, foarte bine, încet. Cât timp integrezi această lumină, în zona aceasta poate frisoane apar în corp, lasă să apară. Lasă să apară această frisoane în corp, aceste tremurături. Lasă să apară și în fluierul piciorului de apară aceste frisoane, tremurături. Lasă să fie acolo. Asta, pe cum lași în jos și trece un val de frisoane, de tremurături. Lasă un val să curgă și cât e lumina asta sus, curge încet jos acest lichid și unește în acest soare din hara. Parcă acel soare crește tot mai mult. Corpul devine tot mai fierbinte, tot mai cald în această zonă și exteriorul corpului tot mai rece, parcă mai multe frisoane apar. Simți un rece la suprafața corpului, dar în interior e o fierbânțeală foarte mare. Lasă să mai coboare. Cât mai există lumina sus, se coboară. Și după ce s-a stins de tot lumina sus, lasă să fie un pic în această lumină aici jos. După ce se va stinge lumina aici sus, lasă să fie în această lumină aici jos, în hara. Lasă pe deplin acolo această lumină în hara. Corpul la exterior e rece și cu frisoane electrice, poate. E cu mici împunsături de ace, poate, în palme. Dar în interior e cald și plăcut. E foarte cald și plăcut. Lasă, dacă corpul dorește să penduleze, să se miște, lasă acea pendulare a corpului să fie. Focalizezi din ce în ce mai mult pe hara, acea lumină care s-a dezvoltat acolo, acel soare. Și dacă corpul dorește să penduleze încet, stânga-dreapta, lasă să penduleze. Sau în față, înapoi. Nu contează. Lasă acea pendulare să apară. Așa, foarte bine. Excelent. Lasă, rotire dacă apare. Lasă corpul să rotească. Lasă rotire. Focalizezi din ce în ce mai mult pe acea lumină. Mai pur jos. Și lasă acea rotire să apară. Încet. Așa. Lasă să se manifeste lucrurile, pur și simplu. Mai apare câte un frison. Picioarele sunt foarte reci. Mai apare prin corp câte un frison, lasă să treacă. Poate chiar palmele sunt amorțite chiar. Lasă să fie amorțite. Nu te preocupa de ele. Fii atent numai pe acest foc în hara. Acest foc. Și lasă. Acum, cât e soarele acest acolo, lasă un fum care se degajă din acest foc să urce pe coloana ta vertebrală, în sus, acest fum, și pe acea gaură, pe vârful capului, lasă să iasă. Așa, lasă acel fum să iasă și lasă să ardă acel foc. Să ardă din ce în ce mai mult acel soare și lași acel fum să urce încet pe coloana ta vertebrală. Trece în toate etapele. Dacă întâlnește acel fum un obstacol, îl antrenează cu el și îl va duce în sus, orice obstacol ce întâlnește, și pe vârful capului îl va elimina. Și lasă corpul, dacă mișcă, să miște încet, așa.
Foarte bine. Mai vin frisoane, picioarele sunt foarte reci. Mai vin frisoane. Foarte bine, lasă-le să fie. Paiemile poate sunt foarte fierbinți, dar în același timp le constați și reci și fierbinți. Parcă este o variațiune pe acestea. Așa, foarte bine. Lasă acest foc să fie puternic, enorm de puternic. Să ardă, să iasă fum cât de mult, să iasă pe coloană, să simți pe coloană cum se deplasează acest fum în sus și iese pe vârful capului și lași acest fum să meargă sus în cosmos. Iasă. Așa, foarte bine. Acum încet, încet, revii la suprafață. Și ritmul tău, poate zic eu acum 5, pentru că o să ai vise premonitoare. Din nou, 1, ești din tot mai fresh. 2, iei câteva inspirații mai adânci. 3, încet, încet ești spre aici și acum. 4, ești ca după 10 ore de somn. 5, ai vise premonitoare. Stop! Stop vizual. Stop kinestetic. Stop auditiv. Din nou, stop! Nu ne mișcăm. Înghețăm. Stop vizual. Stop auditiv. Stop kinestetic. Sfârșit de exercițiu. Bun. De la mine puterea aș fi vrut să mai prelungesc, dar... Chestia e că eu îl opresc acolo unde trebuie ca să-ți poartă energia asta, e foarte mult. Acum poți să vezi acel balon energetic aici în față cât de puternic e. Poți să cauți așa la o distanță. Pauză de transmisie a fost cădere. De multe ori când fac chestii din astea energetice, magnetice, interacționează cu Mr. Wi-Fi. Se pot întâmpla diverse chestii. Se pot întâmpla diverse chestii. Lumea mă caută și am spus la toată lumea, nu mă sunați dacă nu aveți programare, pentru că vă închid. Scrieți-mi că pot să fiu într-o ședință ca să respectăm pe celălalt care poate fi în ședință. Nu? Eu închid de obicei când sunt în pang. Să stai la rând, lăsă un mesaj. Putem discuta altă dată. Resun pe persoană sau ceva. Numere de telefon mi s-a afișate peste tot, dar insistă. Nu înțeleg. Acum va înțelege. Să-și citească mesajul. Poate să sune de 500 de ori. Să învețe să comunice. Nu? Nu facem o problemă acum din asta. La mine nu e problemă. Cum ți s-a părut? E mai ușor. Mai ești mai mult în corp. Foarte interesant. Îmi place ideea. Ți se schimbă energia. Vezi? Da.
în curs care va ieși, eu am o grămadă de exerciții din astea care duc omul către prezență. Normal, asta e un exercițiu de seară. Înainte de somn îl poți face, vei dormi mai bine. Pentru cei cu insomnie, cu asta rezolv. Dar omul trebuie să înțeleagă. E una când Dacă se activează bine, dacă se activează bine focul în hara, mai dormi? Dormi. Pentru că intri în acea reacție parasimpatică și dormi. Îl faci lungit, nu în poziția verticală, știi? Și intri în parasimpatic, intri mai mult și asta. Faci cum ar fi prima parte, care nu mai respiri. Nu activezi o măsură foarte. Pentru că partea a doua ține mai mult de extazul energetic, de fenomenul Kundalini. Pentru că acest exercițiu acționează nu numai asupra prezenței și asupra Kundalini, acel Kundalini să meargă prin corp, să circule în mod natural, deci de vitalitate se leagă de sistemul parasimpatic. Deci are multiple valențe. Eliberarea tensiunilor prin acel sunet. Deci asta e, cum să zic, 0,001% din ce pregătesc cursul meu, care preconizez undeva pe mai, sper că îl împachetez, îl dau formă și îl scot. Că mulți se interesează, dar, cum să zic, pentru prezență trebuie lucrat un pic. E foarte simplu, dar tu dacă nu începi să iei contact cu tine, să te iei la interviu pe tine, măcar în fața oglinzii, măcar în diferite ipostaze, tu nu ajungi să progresezi. Tu vei fi mereu în acea agitație, în acel stres. Știi? E ca și este de Crăciun, se vând acele bile cu scuturi și ninge. Păi omul în fiecare zi e ca și bila aia. S-a trezit dimineață, l-a luat și l-a scuturat bila aia puternic și deodată ca și electrocutat. Eu trebuie să fac aia, trebuie aia. Intră în modul roboțel și intră în zi ca roboțel. În loc să fie în sine, bine detașat, bine calm, poate, pentru că în starea asta, știi cum, poate să chiar pice bombe în jur, tu ești calm. Ești zâmbitor, pentru că e o energie din interior spre exterior. Iei contact cu ceea ce este divin în fiecare. Și comunicarea cu celălalt devine mai ușoară. Deci, prin exercițiul ăsta ajungi să comunici cu cealaltă persoană mai ușor, să te faci înțeles prin nimic, prin gesturi, prin asta, printr-un zâmbet. Pentru că acea persoană va resimți în interior. Persoanele resimt foarte mult. Chiar și persoanele deconectate resimt în interior, chiar dacă neagă, corpul lor resimte și le dă răspuns. Chiar dacă neagă. Înțelegi? Sunt acele persoane care neagă divinitatea, neagă totul foarte mult în zona asta, prea ancorați în asta. Dar, de exemplu, pentru oamenii prea cerebrali, prea duși în idei, sistemul Zen a inventat Kuanul ca să le forțeze mintea un pic. Kuanul, de exemplu, cu o minte liniară nu poți pricepe, nu poți trece peste. Numai dacă accesezi partea minții multidimensională, poți să înțelegi.
cum e un exercițiu și în exercițiul de dinainte, în cele două exerciții, mica respirație, ce ți-am zis, și în acest exercițiu, eram eu și tu, suntem unul. Înțelegi? Nu există eu și tu. Este doar un eu mare. Atâta e diferența în exercițiile astea. De-aia, în autoexercițiu are un sens dacă o să asculți asta, o să aibă alt sens, altă valoare, încearcă numai, că oricum ai ținut minte, pentru că în câmpul cuantic rămâne oricum vectorul acela încărcat în ce direcție s-o dea. Da. O mică pauză. Ar trebui să repeți ce ai spus ultimele, ce știu eu, 20 de secunde. Deci, au fost întreruperi masive, da. Da. Nu este eu și tu, există un eu mare. De fapt, peste tot e aceeași sursă. Și datorită faptului că e peste tot aceeași sursă, aceste lucruri se întâmplă la nivel cuantic. Altfel simți exercițiul dacă, cum îi zice, îl asculți, pentru că o să extragi din câmpul cuantic acel lucru care l-am pus acolo, făcând exercițiul să rămânând înregistrarea, o să le extragi mai ușor, decât făcându-l în autoexercițiu. Și altfel, exercițiul, de exemplu, dacă e în prezența mea, chiar dacă suntem la distanță. Poți să constați niște valori fine din interior, ca manifestare cum se întâmplă în organe, în corp, în mușchi, în toate astea. Însă, desigur, când îl faci împreună. Și atunci îți dai seama de efectul câmpului morfic, acest câmp cuantic care există, care e intangibil. Cum am zis data trecută, dă-mi 1 kilogram de Wi-Fi, eu îți dau 1 kilogram de dragoste. Face schimb? Deci, cu cine vrem să ne înțelegem mai bine, să realizăm o apropiere mai bună, mai mare, facem exercițiul ăsta. Putem face exercițiul ăsta, ești atunci mai mult ancorat în tine, ești mai mult ancorat în tine, altfel comunici. Poți să observi că și tonalitatea vocii tale se schimbă. Parcă ai vorbit de aici din burtă și rezonează plămânul mai mult. Am vrut, dar am uitat să specific, am neglijat să specific că îl facem în doi, cu persoana respectivă. Da. Sau și singur are importanță. Și singur are efect. Și singur are efect, dar cum îi zice, în doi are alt efect. Și singur are efect. Probabil transferul ăla de conștiință de la început are contribuție. Este un eu și tu. Cum ți-am arătat? Stai un pic. La realizarea câmpului morfic. Stai un pic și te conectezi cu persoana prin respirație. Ești atent la persoană, o privești și te conectezi cu respirația persoanei. Și apoi, prin respirație, devii un eu și tu. Pur și simplu, începi să comunici. Mult mai plin. Nu e un efort. E un contraefort. E un efort prin relaxare. Înțelegi? Nu e un efort în sensul ăla că trebuie să mă crispez. Nu, e greșit. E un efort prin să intru într-o relaxare mai adâncă. Înțelegi? Pentru că atunci intri în sistemul tău parasimpatic, ventral și dorsal. Tu nu intri în sistemul simpatetic. Tu intri în sistemul parasimpatic, ventral și dorsal. Da.
aia îl pui în acțiune, prin aia comunici, prin aia zici te iubesc, prin aia zici am gratitudine, prin aia zici am serenitate, prin aia zici te iert. Cât ești simpatetic, tu nu poți astea, ești nervos, ești în luptă. Tu cu persoana, ca să comunici mai bine, tu trebuie să fii total în sistemul nervos enteric. În primul creier. Pentru că aia e evoluția, aia e creierul tău. Ăla e primul creier. Al doilea creier, după aia vii aici în al doilea și o să simți, după un timp se dezvoltă ca și o mișcare circulară, cum a fost și mai înainte. Poate nu a fost așa puternic, dar de-aia încurajez acele mișcări să fie, pentru că urcă energia mai ușor, știi? Și lași, este de multe ori că mâinile... Nu, a fost într-adevăr din porțiunea mijlocie a corpului, nu a fost din tot corpul. Trebuie să eliberezi. Unde e rigid, da, unde e rigid, mai eliberezi. Andrei, și cu exercițiul se mai eliberează. Te rog să facem o convenție. Când se întrerupe emisia spre mine, voi face așa. Pentru că nu știu dacă ceea ce spui rămâne pe canal sau nu. Rămâne, se aude și după aia mai la cât s-a atâta acum, pentru moment tu nu-l auzi. De stream-ul îl dă bine. StreamYard-ul îl dă bine. Doar pentru moment tu nu-l auzi. Atâta tot. Știi? Poate că în imagine, dar vocea când o întrerup, fă-mi semn. Nu mai întrebe încă o dată, o să spună oricum. Bun, când se întrerupe vocea și imaginea completă. Că se mai întâmplă că îngheață. Îngheață. Tu te plângeai că face cubulețe, la mine îngheață. Da. Asta e de la ei, din flux. Din fluxul netului undeva. Nu știu. Poate ar trebui să pui un fir pe cablu să meargă, să nu meargă prin Wi-Fi, știi? Eu intru într-un server, tu intri în alt server. Da, dar ca să eviți mai interferențele, pentru că este de multe ori când lucru energetic și dacă aparatura aia e sensibilă, mi-a pușcat de multe ori vocea. Adică vocea s-a dus, imaginea s-a dus pe un telefon. Deci pun telefonul, pun pe un stativ, e încărcat din plin, dar dacă fac un lucru energetic pe care lucrez cu 10-15 oameni deodată, nu, o demonstrație am avut așa, când am băgat un flux din ăsta de energie să se dezvolte mai mult, pur și simplu nu am mai înregistrat telefonul respectiv nimic. Numai scârțietură, bârâietură ai auzit și toate din astea. Eu nu mă pronunț de ce aparatura electronică în momentul când lucrez energetic, de ce o ia razna câteodată. Înțelegi? Și de aia, de multe ori, am evitat să fiu cu, cu microfon fără fir sau ăsta. Utilizez direct microfonul din respectivul aparat sau duc cel puțin pe fir, pentru că dacă se întâmplă prin gen cum sunt walkie-talkie-urile și să fie transmise, numai surprize am avut. Nu știu ce se întâmplă, cum să le explic fenomenele astea, dar în general se întâmplă. Esențialul este că tu practic ești ca stealth-ul, ești nedetectabil, neurmăribil, nu mă pronunț. Ți-am zis, oricum, depinde ce energie folosești. Data trecută am mai văzut că fac un pic de telechinezie. M-am distrat și m-am distrat cu cristale și când apucam în mâna stângă sau dreapta cristalul, acea turbiniță, asta o lua razna, începea să se vârte. Și era distracția mea să văd
Da, pe care cristal începe să se vârte mai bine. Aha, da. Și eu să stau la 1 metru sau 2 metri de acea turbiniță și ea, numai deodată începe să se învârte. Că îi dai un impuls mental. Știi? Undeva în telechinezie destabilești electronii care sunt pentru că oricum un obiect, oricare ar fi, orice obiect ai lua, are un câmp de echilibru și dacă îl dezechilibrezi acel obiect, se va mișca. Asta este în telechinezie, când înveți. Dar la ce folosește? Pentru că ceea ce repari în oameni e altă lungime de undă. Înțelegi? Când lucrezi cu oamenii, e altă lungime de undă. Când lucrezi cu animale, sunt lungimi de undă diferite. Ce folosești față de psihochinezie sau de telechinezie. Nu sunt aceleași, să mă exprim astfel, nu are aceeași calitate energetică. Evident că nu. În telechinezie conectezi foarte mult chi-ul tău și îți consumi din chi, pe când aici nu consumi din chi, folosești energia universală. Știi? Deci, de la bunul Dumnezeu, Universul, Pământul, ce dă, aia îl folosești. Planetele, așa mai departe. Asta, de fapt, și Paracels l-a descris foarte bine Van Helmont, după aceea Mesmer, Puisegur și toată linia asta l-a deschis bine. Apoi sunt mulți care merg în direcția asta de cercetare, sunt unii care se zic prea științifici, nu o să meargă în direcția asta de cercetare. Treaba fiecăruia. Cum apare o teorie, de multe ori la anumite teorii, cum au apărut teoriile astea de câmp cuantic și tot ce apare după experiențele de fizică cuantică, ar trebui, cred că, multe chestii să fie rescrise. Foarte multe chestii. Nu mă duc mai departe la experiențele ce făcea Luc Montagnier, premiul Nobel în medicină, pe apă. Înțelegi? Deci pur și simplu o extras din apă o anumită frecvență, l-a retransmis în apă la o anumită altă frecvență și la o anumită analiză a ieșit o structură ADN al apei. Doar aplicând un anumit sunet. Ceea ce lucrez și eu cu apa la distanță. Ai 2 vare de apă. Să lucrăm un pic cu apa, să vezi cum e la distanță să lucrezi cu apa. Într-un minut, că le-am spart mai înainte când am făcut ordine pe masa cu monitorul. De ce trebuie 2? Era în partea cea monitorului și... N-are nimic. Unul e de pentru martori, unul e pentru cu care lucrăm. Aduc într-un minut. Ok. Aștept. Până atunci mai povestesc despre observarea observării și codurile avansate de prezență. Observarea este primul pas în cultivarea stării de prezență. Este actul conștient de a percepe lumea în jur, din interior, fără a interveni sau a judeca. Prin simpla observare, intrăm într-un spațiu de neutralitate unde mintea nu mai este prinsă în gânduri sau emoții. Dar observarea observării este un nivel mai superior. Este abilitatea de a deveni conștient nu doar de ceea ce observăm, ci de cel care observă. Este momentul în care ne întoarcem atenția spre conștiința care stă în spatele percepției.
acest este un proces mai avansat de prezență. Atunci când observăm observarea, intrăm într-o anumită stare de conștiință pură, mai târziu, de martor, în care înțelegem că nu suntem mintea, nu suntem gândurile, suntem spațiul conștient care permite existența experienței. Martorul observării este o stare non-duală. Martorul este punctul de conștiință pură, care nu se schimbă niciodată, indiferent de fluctuațiile experiențelor. Este un dar, un cer senin care rămâne neschimbat, chiar dacă norii gândurilor și emoțiilor trec. Martorul nu este doar observatorul, este însă sursa observației, conștiința infinită, care privește experiența dincolo de timp și spațiu. Dacă vorbesc despre Turiya, este o stare de conștiință transcendentală. În tradițiile vedantice, Turiya este un al patrulea nivel al conștiinței. Se cheamă o conștiință non-umană, dincolo de stările de veche, vis, somn profund. Este o stare în care mintea se retrage complet, gândurile se dizolvă. Este doar conștiință pură. Unii denumesc void, mulți denumesc Turiya. Turiya este un constant al existenței. În această stare nu mai există separare între observator și obiectul observat și actul observației. Totul devine unul. În schimb, Samadhi reprezintă extazul acestei unificări. Samadhi este o stare avansată care o putem obține în meditație sau în realizare spirituală. Nu neapărat trebuie să fim într-o meditație așezată. Putem și să mergem, să umblăm, să fim în această stare de extaz suprem, de unificare. Este o trăire mistică, în general. Este momentul în care individualitatea ego-ului dispare complet, iar ființa experimentează unitatea cu întreg universul. Este mai multe nivele de samadhi. Sunt samadhi cu formă, sunt samadhi fără formă, care sunt cele mai cunoscute. În știința modernă au început să fie exploatate aceste fenomene asociate cu stările de observare profundă. Practica observării conștiente ajută creierul să-ți creeze noi conexiuni, reducând stresul și anxietatea. În stările de meditație profundă, frecvențele alfa și theta domină, ceea ce indică relaxare și acces la subconștient. Conștientizarea prezentului armoniază ritmul cardiac și undele cerebrale, ducând la stări de liniște profundă, deoarece se aliniază cele trei capete. Se aliniază zona hara cu zona centrală și cu zona capului. Deci este numai de câștigat din aceste tehnici. Este enorm de mult de câștigat. Întregul sistem fizic și mental are de câștigat dintr-o transformare spirituală integrală. Ele sunt făcute să lucreze împreună. Ele sunt făcute. Părțile noastre sunt făcute să lucreze împreună. Ideea este de întreg și atunci armonia funcționării este un cel deosebit. E țelul suprem și ar trebui să fie țelul fiecărui om. Descoperirea sinelui. De fapt, în curs am o cale și aia în cursul de bază va fi un început ca omul să poate să lucre, să-și mențină starea de prezență, pe lângă că învață hipnoza verbală, non-verbală, magnetismul, mesmerismul, un pic de alchimie, un pic de hermetism învață, pentru că în spatele meu o să vezi însemne alchemice foarte mult și la fel simbolul
dacă se vede, simbolul meu are foarte mult, conține foarte mult condensat, multe energii în el. Doar simbolul. Acel simbol de acolo, dacă le voci în tine și îl plimbi în corp, îți va crea o stare de aia explozivă de extaz. Nu știi de ce îți vine. Poate te apucă râs, așa ca pe mine de serie. Te referi la simbolul din partea de sus a coperții, cred că. Da, ce vezi, sigla de la firmă. Știi? E un simbol special creat, care o să-l vezi că pe paginile mele se repetă cam peste tot. Da, acel simbol. O ia întrăcare. Bun. Ce o să te rog? Ține mâna stângă în față, ții așa în față aici, în fața ecranului. Undeva tu intri, stai, tu o să trebuiască să ții dreapta, cred că mai sensibil vei fi dacă în acțiune intri cu stânga, pentru că mi-ai zis stângaci. Că la tine trebuie să schimbi, asta e chestia. La dreptaci trebuie să țină mâna stângă, la stângaci trebuie să țină mâna dreaptă. Este o întrebare pe care am pus-o, cred că de 10 ori la 10 oameni diferiți în care am avut încredere. N-am rămas cu impresie concludentă de la nimeni. Nu, pentru că la tine corporalul se manifestă într-un fel. Sunt stângaci. Care e partea mea receptivă dacă sunt stângaci? Ceea ce ai spus tu astăzi la începutul transmisiei cu faptul că sunt stângaci de la claviculă în jos. Da. Și de la... Pentru că mi-ai spus chiar, când ai lemne, stai cu mâna stângă. Când acționezi, faci anumite lucruri, faci cu mâna stângă. Da. Deci corpul tău... Asta deja a explicat unele cuvinte. Asta deja a explicat unele lucruri. Și deci, ca atare, dreapta, să zicem. O să ții invers. O să vezi diferența. O să fac un sunet, o să simți undeva pe... Lasă dreapta. Lasă dreapta, că dacă mai mult lucrezi cu stânga, pe dreapta o să fii mai sensibil. Știi? Pentru că la tine se schimbă sensul. Cu un dreptaci aș fi lucrat cu mâna stângă în față. Înțelegi? O să fac un sunet, o să resimți aici și poate după aceea o să resimți și chiar și în corp. Ok. Ai simțit o acțiune aici? Hai să încercăm și cu stânga, te rog. Ok. Același sunet. E chestia unde ești mai sensibil. La mâna aia o să trebuiască. Că la tine e un pic combinată treaba. Știi? Ok. Îmi pare mai sensibilă stânga, mai receptivă. Mai Poate că și din cauza, eu am conștientizat mult timp așa, cu stânga, la recepție. Înseamnă că totuși ești dreptaci. Dar faci anumite lucruri cu mâna stângă. Deci asta ai resimțit. O să încep să... Ai resimțit aici în această acțiune. Te ascult. O să încerc să fac o diferențiere atunci când lucrez cu ambele palme, cu bioenergie. Da. Și să întreb subiectul sau... Nu, întotdeauna este o scurgere. Normal. Mâna activă, normal. De exemplu, dacă ești dreptaci, mâna dreaptă e mai caldă față de stânga, dar nu cu mult. Cu 0,3 grade. S-a demonstrat filmând oamenii magnetici ăsta. O mână mai activă e mai fierbinte. Să zic, palma dreaptă o să aibă 37 de grade, asta o să aibă palma stângă 36,5,7. Știi?
în general. Cu o cameră tehnică poți să filmezi. Ochii, în schimb, în zona asta ai cum să zic, un flux energetic mai mare pe față, pe părțile astea, partea asta, așa. Deci s-au filmat treburile astea. S-au filmat oameni în Japonia cu niște camere foarte sensibile ca să vadă luminescența corpului. Și după aceea s-au experimentat pe oameni care lucrau cu magnetism, cu bioenergie. Deci magnetismul e bioenergie, nu e altceva. Dar depinde de unde îl acționezi, din chi sau din energia universală. Dacă îl acționezi din chi, te va obosi. Dacă lucrezi din energia universală, nu ești obosit niciodată, ai mai multă energie de plus. Pentru că tu ai o armonie avansată, tu catalizezi acea armonie în celălalt. Bun. Deci ții mâna stângă, fac O. Ține mâna stângă. Așa. O. Ok? Ai resimțit în mână? Te simți, ai o senzație, ai avut o senzație. Da, ai avut și corp? Vibrații fine. Așa, exact. Ai avut și în corp? Încă o dată. O. Ok. Da, am avut și în corp. Pot să spun că s-a transferat până în mâna dreaptă, până în palma dreaptă. Care ți-a plăcut mai mult? A, O? Poți să faci o diferență între ele. Ok. Ok. Ține iară mâna, dar acum nu-l fac vocal. Pe care nivel este? Pe care nivel este A? Pe care nivel este O? O să explic după aceea. Ține mâna iară. Așa, relaxat. Dar acum o să fac mental sunetele. Bun, am început. Ok, sfârșit. A fost A? Da? A fost A. O să fac acum celălalt sunet. Să vezi diferența. Bun, sfârșit. Vezi că e o deosebire. Am sesizat diferența. Am sesizat diferența, deci, da. De exemplu, în telepatie, când înveți telepatie, nu pot să explic, dar e ca și cum pentru că al doilea ar fi fost mai... Deci, acționezi pe resimțirea corpului. Îl activezi. 2 sunete, că la început încep cu 2 sunete, după aia mai multe. Și lucrezi gen receptor ăsta. După aia se lucrează invers. Eu, de exemplu, fac receptorul ăsta. Și la început ții o hârtie. Știi? Exact. Și tu dai răspunsurile tale. Înțelegi? Ele, poate la început, au o corectitudine de 70%, deja când e o corectitudine de 70% e bun. Când urci către 90, 100%, atunci devin excelente. Pentru că, de exemplu, dacă ai dea stea sau pajură în sus, să fim după mintea logică, ai avea un câștig de 50-50%, să nimerești lucrurile, să zicem. Dar în momentul când te bazezi pe simțurile tale, factorul ca să dezvolți acea resimțire mai puternic crește. Efectiv, după o vreme, se ia un obiect, se analizează în mână, se resimte energia acelui obiect și după aceea persoana o ascunde. Și tu, prin simțurile tale telekinestice, trebuie să-l găsești. Dar cum găsești? Tu prinzi persoana de mână care o ascuns.
Pentru că o să resimți reacțiile acelei persoane când se apropie de acele lucru sau se îndepărtează. Astfel, sistemul tău kinestetic se dezvoltă și mai mult și mai fin. Pentru că tu îi duci mâna în față, știi? No, arată-mi pe unde e în corp. Și tu faci ținând mâna celelalte persoane, tu faci un scan al camerei. Și tu simți o reacție, ținându-l aici, tu îi simți o reacție nervoasă care îi trece. Tu îi simți în degetul tău, cum îi ții mâna, știi? Că îți apare ceva în palmă. O mișcare fină. Pentru că îi apare un impuls nervos în momentul când e orientat în direcția aia. Și tu, simțind acel impuls nervos, ca acei chakra de bază, știi? Și undeva îl prinzi așa. Și undeva simțind impulsul nervos, țac, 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 persoana te va duce exact la locul, fără să zică. Știi? Și mai întâi, în sistem dezvolți treaba asta. Deci, prin kinestetic, înveți telepatia, de fapt. Prin kinestetic se învață corect întotdeauna telepatia. Nu prin altceva. Deci simțul ăsta trebuie dezvoltat foarte, foarte mult. Acum o să fac altceva. Am făcut acum o să fac un al treilea sunet. I. Ține iară mâna în față. Așa. Un pic relaxat, o să simți așa. Așa, foarte bine. Bun. E diferit de astea alte. Unde l-ai simțit în corp? Diferit. Aici am o completare și totodată o întrebare pe care aș fi vrut să pun înainte când am avut întreruperi multe. Aha. În palmă, teoria și instructorii ți se spune că e o chakră în mijlocul palmei și pe acolo se produce comunicarea și energizarea și toate senzațiile. E bine, eu am comparabil cu intensitatea din centrul palmei în vârful fiecărui deget. La toată lumea e la fel. Vârful degetelor, dacă intri pe o filmare termică care găsești de pe net, japonezii cum au lucrat, aici în mijlocul palmei mai cald și vârful degetelor ca și îs niște prelungiri așa, ca și cum ar fi degetele mai lungi și îs niște prelungiri luminice când e filmat cu anumite camere speciale omul. În perfect întuneric. Te rog să mă corectez dacă greșesc, dar evit internetul ca sursă de documentare. Trebuie să știu, sunt multe prostii, 90% stâmpenii, dar spiritual nu. În domeniul spiritual prea puțin. Prefer informațiile. Da, pentru că doar 10% informație reală, sunt foarte puțini care dau informații reale, foarte multă informație este informație diluată. Mă înțelegi? Deci, sau pur și simplu imaginată sau... Da, e marketing. Să meargă, să cumpere proștii, știi? Păi, cum e în ziua de azi? Vreau să-mi crească marketingul, zic ceva de minunații ăștia ce la guvernare sau ce vor să vină la guvernare și fac un tâmbălău mare. Știi? Și atunci, hai și atragem și ăsta. Și prostul intră ca, știi, vițelul ăla la poartă nouă, se uită, hai că dau nas cu așa ceva. Băi, dar deslușește, fii mai rațional un pic, undeva, unde să fii rațional, unde nu e necesar să fii atât de rațional. Lucrează cu creierul tău, cu mintea ta, dar majoritatea nu știe. Majoritatea merge așa, știi, toate oile merg acolo, mă duc și eu. Știi? Nu, poate acolo e lupul și ne duce la abator. Eu nu își pun întrebarea, merg și la abator, tot așa. Merg, fiindcă nivelul la care absorb informație la ei este deocamdată cel teoretic, cel mental. Noi însă la un om căutăm
Căutăm senzația de autentic. Și Da. asta poate Da. să vină numai sub aspect global, sub aspect... Bineînțeles, trebuie să știi să folosești toate dimensiunile, și partea liniară, rațională, dar și cealaltă multidimensională. Să nu fii prea lunatic, să rămâi în... Ăsta era cuvântul, multidimensional, da. Da. Ori cel puțin pe YouTube sunt o grămadă de surse care nici nu-i vezi la față, ei au citit poate un bestseller, s-au luat o carte de asta. Îi bate pe ordinator, pe IA și prin inteligența artificială face acea emisiune și atât. Dar nu el, nu a experimentat, nu a făcut, nu a avut o cale. O ia face o teoretizare din cărți pe care nu e reală. N-are o experiență, o experimentare. Pe când eu vin în față cu o experiență, o experimentare și te duc în drum. Tu poți să fii cu diverse minți ale tale și eu te pot înțelege și o să zic, bă, nu fă din asta mai mult, fă din asta alt. Bă, la tine mai mult piper, îți pui mai mult sare sau îți pun boia mai multă. Mai înțelegi? Știu ingredientele. Pe când ăla habar n-are de ele, scrie numai din scriptic și ce ia din cărți. Nu știe nimic. Nici nu trebuie să scrie el, nici nu trebuie să scrie el, fiindcă zero. Doar e făcut să funcționeze marketingul, care și marketingul funcționează pe o anumită hipnoză, pentru că și marketingul are la bază hipnoza conversațională, NLP-ul și multe alte chestii. Acum, repetând la un om Coca-Cola, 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 la urmă se satură și o să cumpere Coca-Cola, nu? E simplu. Îi bagi în față toată ziua Coca-Cola, Coca-Cola, peste tot Coca-Cola, o să cumpere Coca-Cola. No, hai să văd și eu, să văd ce e aia, că îi trezești curiozitatea până la urmă. Păi l-ai făcut să bei o dată, mai bere la dăpat și a doua oară. E ca și când pui la porumbel un pic apă cu zahăr, știi? Și apoi tot te trezești cu plin de porumbei în curte. No, acum hai să prindem porumbei. Cum educi câinele? Îi dai o bombonică, nu? Data viitoare, dacă la o comandă îi mai dai bombonica, știe, ține minte, bă, ăsta. După aia, când se obișnuiește prea tare, nu mai dai nicio bombonică, deja îți răspunde la comenzi. L-ai codat. La om nu e mai diferit. Numai altfel e prezentată acea bombonică. E cu totul altfel. Acum să revenim la apă. Acum ținem în gustă, te rog, un pahar de apă. Nu este diferit. Începe, da, bine. Gustă, te rog, un pic apa. Într-un pahar. Gustă, să ai gustul de apă în gură. Numai guști. Ține-l în fața ecranului. Ține-l în fața ecranului. Emil, ține-mi-l în fața ecranului. Să-l văd. O să fac sunete. Deci ai gustul de apă, da? Ai gustat apa, da? Emil, ai gustul de apă, da? Ok. Da. Gustă? Gustă. Nu m-a gustat. Față de mai înainte are ceva diferență. Da, ușor s-a îndulcit. Bun. Ține-l în față, că n-am terminat. Asta e numai începutul. Bun, gustă-l. Atât. Da, e altfel, din nou. Bun. Ține iar în față. Ține aici. Nu-l pune jos. Ține în față, să-l văd. Așa.
Iar o schimbat. Iar acum are gust de iarbă. Ok. Bun. Acum o să fac, atenție, o să fac un sunet. Gustă. Gata, gustă. Ăsta nu-l gust. Gustă. Nu vreau. Ca de baltă, din pământ. Am Nasol. înghițit-o. Bun. Stai, acum imaginează-ți care apă îți place ție, ține în față. Care apă îți place ție cel mai mult, un gust anume să fie, ca și cum te uiți aici la mine în palmă și o să-l proiectez acolo înapoi în pahar. Numai să văd paharul, să fie așa. Bun. Tu te uiți la mine în palmă, îl proiectez. Îl proiectez aici. Când ești gata cu proiectatul, îmi spui. Când ești gata cu proiecția, acele imagini cu gust, cu tot, înzestrează-l cu tot ce este nevoie. Așa e bun? Ai înzestrat cu tot? Tot? Iar s-a schimbat gustul. Da. Și seamănă, dar întâmplător m-am gândit exact la gustul apei astea, care e o apă de izvor, din Munții Apuseni. Bun, ține-l în față, gândește-te la altceva. Și mi-l proiectez. Păi nu am alte referințe acum. Nu o să Gândește-te la o prăjitură. La o savarină, de exemplu. Bine. Ține-l în față, dar așteaptă până nu îmi fac semnul și gata, îți fac semnul de poți să-l vei. Da? A fost pauză de transmisie, a fost în imagine înghețată iară. Aha. Și nici sunet n-am avut. Păi înseamnă că sunt interesante când proiectezi energetic. Taman atunci vin. Asta. Deci proiectează. Gândește-te la prăjitura aia. La ce gândești tu? Proiectează la ce? Când e gata, anunță-mă că e gata și atunci arunc înapoi, în apă. Gata. Ok. Gustă. Da. Are o fracțiune. A fost gust de cremeș. Da, de cremeș. Da. Asta am mai reușit cu câte unul care are mintea prea logică, care avea un pic sistemul kinestezic deschis. Pentru că tipul ăsta de exercițiu îl folosesc cu oamenii să văd cât îți de sensibil și până unde ajung cu sensibilitatea. Pentru că mintea logică care vrea să explice va ajunge la stupoare. Îi explodez mintea cu asta. Explică-mi logic, cum fac? Foarte bine. Când mintea se blochează, au întâietate simțurile. Dar, pe de altă parte, cei cu mentalul pot face autosugestie. Pe de o parte, da. Dar în momentul când am început acțiunea cu sunetele, habar n-aveai. E subconștientul tău care califică acel lucru. Pentru că subconștientul tău aude ceva care aduce corpul tău, după aia m-am folosit de conștientul tău. Inițial lucram cu subconștientul direct. Pentru că subconștientul tău califică acel sunet într-un fel. E un limbaj care se face ad hoc. Înțelegi? La altul, acel sunet, poate pentru tine acel sunet e dulceag, la omul următor e amar.
La al treilea om e altfel. Nu înseamnă e la fel. Subconștientul său, eu astfel creez un limbaj ad hoc cu subconștientul tău. Deci intru în comunicare. Eu discut cu subconștientul tău. Așa discutăm cu tine. Asta e o noutate. Asta e o noutate pentru mine. Ceea ce faci... Știam dinainte că fiecare vocală are comunicare cu... Da, dar eu de fapt, eu fac un limbaj ad hoc și discut cu subconștientul tău, nu cu conștientul tău. Înțelegi? Eu n-am discutat. Abia aștept să văd stream-ul, că aici eu tot timpul sunt victima blocajelor de sonor. Măcar sonorul, dacă ar veni în continuu, ar fi bine. Nu, se aude sonorul, aici continuu se aude. Aici sonorul se aude continuu. E chestia, observ când proiectezi energie, când proiectezi energie prea multă, o să mai două sensuri nu merg pe același suport, pe aceeași cale. Da. Hai să lucrezi pe o chestie care ți-ai dorit. Poți să guști și apa cealaltă care n-am modificat gustul, ca să compari. De-aia am dus ca referință, să-ți fie evident. Da, asta e aceeași. Da. Deci se întâmplă o schimbare. Da, se întâmplă o schimbare categoric. Se întâmplă o schimbare. Încă n-am găsit pe oameni care sunt normal aparate care măsoară energia din apă, pH. Sunt unii care au aparate. Am vorbit cu cineva, dar văd că nu mi-a scris încă înapoi că i-aș face chestia asta pentru că are o grămadă de aparatură, să numeroteze paharele, știi, projectez, să facem un pic de tehnologie în toate astea. Dar în fine, eu știu că funcționează și pentru mine e categorisit. Nu ești primul cu care fac. Ești al 1111-lea, să zic. Da, în trecut am avut o cunoștință care ar fi putut face analizele astea. Lucra exact în laborator la Direcția Apelor. Aha. Să zic, din partea încărcăturii energetice care are apa, sunt unele aparaturi care măsoară, știi? Nu numai pH-ul sau ăsta. Tipizate. Ei știu mai bine, care sunt băgați în acest domeniu, ce se pot măsura în apă, știu mai bine ce se pot măsura. Eu habar n-am. Eu nu vin din domeniul electronicii sau ceva. Sunt laboratoare care au dotări până la nivel de spectrografie. Exact. Pe aia este nevoie normal spectrografia la așa ceva. Înțelegi că atunci poți să stabilești exact că există un schimb ăsta și există un schimb energetic. Eu foarte mult folosesc apa pentru că după aceea încarc apa sau ce fac în hipnoză cu omul, îl încarc și se va răspândi, va exploda în tot corpul acea idee, se materializează și introdusă în fiecare celulă a omului. Dar o să fie acum o parte a exercițiului ăsta la fel. Mai devreme am vorbit... Dacă aș fi lucrat în domeniul în care am activat atâția ani, acolo puteam să fac spectroscopie radio. Da. Ar fi cel mai interesant. Pentru că și Luc Montagnier undeva printr-o spectroscopie din asta traducea informația din apă într-o chestie de undă sonoră care transmitea la alții care erau la mii de kilometri, ăla reluau, le reintroduceau în apă și îl căutau prin analiză dacă se manifestă acel lucru. Luc Montagnier căuta pentru a vindeca în mod avansat, deci să nu vindeci, deci genul homeopatului care
dizolvă ceva de foarte, foarte multe ori și doar cu semnătura acelei substanțe ajungi să vindeci. Homeopatia, vorbesc cum lucrează. Îmi aduc aminte de un experiment acum care a fost făcut privind lumea medicală. Dar au transmis electronic spectrul unei ape infectate cu o anumită bacterie. Și dincolo s-a reconstituit din spectru apa de compoziția respectivă și s-a îmbolnăvit, mă rog, au avut probabil că nici nu era o boală prea serioasă. Eu am pe cineva, să transmit. Am pe cineva în Franța care a lucrat în grupul ăsta științific. Unul din capete era în Italia, atâta rețin. Al lui Luc Montagnier. Și el face, cum să zic, o fel de băutură Nutrimieux. Dar ăsta îți schimbă organismul, îți dă o putere enormă. Și și-a dezvoltat o companie pe chestii din astea bio, dar care, într-adevăr, îți dă un boost fenomenal. Deci folosești ce vinde compania lui, bun, costă un preț, dar după aceea nu știi de ce ți este bine, știi? Chimia corpului ți se schimbă. Din punctul meu de vedere, trebuie evitate asta. Da, pentru că poți să schimbi chimia corpului de aci. Dacă aci e bine, chimia corpului e bună. Este? În socotelile naturii nu te bagi. Bun. Mi-ai povestit mai devreme de ceva. Chestia îi, dacă te-ai ridica în picioare, poți să pui asta ce ai, cum ai pus acolo, un pic mai la distanță, să fie orientat înspre tine, camera, că o să trebuiască să te duc într-un gol. O să trebuiască să stai în picioare, să se vadă. Așa are mai efect, după care la un moment dat te așezi. Poți să-l întorci așa să se vadă tot sau să pui mai la distanță sau cumva. Pentru că nu te văd numai... Așa. Eventual așa. Chiar dacă nu se vede capul. Așa. Cum te-ai așeza? Imediat e patul în spatele tău? Da. Ok. Deci nu-i problemă să te așezi. Bun. Privește în fața ta. Lasă privirea să-ți meargă într-o privire panoramică. Și iei un punct de privire. Acel punct de privire, ca și cum s-ar lumina. Ar fi mai multă lumină. Și fixezi acel punct. Și lași acest sunet în timp ce fixezi acel punct să treacă prin tine. Și pe cum lași privirea să-ți fie așa și să privești acel punct și intri în acea deschidere a privirii, lasă-ți mâinile la jumătate de înălțime sus, față în față, palmele față în față. Nu depărtat, lasă-le aproape, așa. Și să zici interior mental, mâna dreaptă mi-e tata, mâna stângă e mama. Și privind așa în față, continui să privești și aceste mâini vor începe să se apropie. Vei constata că se apropie. Vor să se apropie din ce în ce mai mult în ritmul lor. Când se vor atinge, se va întâmpla ceva. În momentul când se va atinge, o să te așezi jos, corpul tău o să se așeze jos și coordonezi mai departe. Ai,
Subconștientul lui Emil, așează acest corp jos. Așează-te jos. Vrea să se așeze oricum. A venit nevoia de a mă așeza. Închide ochii, rămâi în ochi închis. Rămâi în această stare, nu mentalizat. Nu mentalizat. Culcă-te încet pe spate, culcă-te încet pe spate. Culcă-te pe spate. Mișcă capul stânga-dreapta. Lasă capul așa, stânga-dreapta, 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 stânga-dreapta. Stânga-dreapta, stânga-dreapta. Mișcă capul. Eu voi continua cu sunetele și lasă acele două energii, ale mamei și ale tatei, să se împreuneze. Ce iese de acolo, lasă să fie. Poți să te oprești din mișcarea capului și lasă imaginele să apară. În timp ce asculți aceste sunete, lasă să se manifeste tata în mâna dreaptă și lasă să se manifeste mama în mâna stângă. Răspundem rapid. E zi sau noapte? E zi sau noapte? E zi. E singur sau cu cineva? Singur. Ești înăuntru sau în afară? Înăuntru. Ci în această scenă în care ești înăuntru, ce vezi în jur? Ce vârstă ai aici? Uită-te la picioarele tale, ca și cum te-ai uitat la picioarele tale. Rămâi în imagine. Rădăcini. Rădăcini, foarte bine. Intră în acea imagine, descrie mai mult. Are vreun miros acea rădăcină? Rapid. E crud. E miros de crud. Bun. Are gust? Îți dă vreun gust în gură? E verdeață. E verdeață. Foarte bun. Ce vârstă ai în această imagine? Secole. Secole. Bun. Zi-mi prima literă al numelui tău. Zi-mi prima literă al numelui tău. Spune prima literă a numelui tău. E. Zi a doua literă a numelui tău. M. Ok. Zi a treia literă a numelui tău. I. Ok. Zi a patra literă a numelui tău. L. Ok. L. L. Deci tot Emil ești acolo. Bun. Cum ești îmbrăcat în această scenă?
Descrie-mi, hai, în vestimentația ta. Cu ce ai compara acele haine? Cum ești îmbrăcat în acele? Că sunt dezbrăcat. Ești dezbrăcat. Ok, foarte bine. Ce vârstă ai această scenă? Greu de spus. Sunt în putere în orice caz. În Sunt putere. Bun. matur și în putere. Bun. Bun, foarte bine. Du-te în alt moment al acelei linii temporale ce s-au manifestat. Un moment mai tânăr, un moment important al acelei linii temporale. E zi sau noapte? Zi. Ești singur sau cu cineva? Singur. Ești înăuntru sau afară? Afară. Afară. Ce faci aici afară? Umbli, te plimbi, ce faci? Faci ceva, stai, faci ceva acțiune? Nu știu, dar umblu și este răcoare. Umbli și este răcoare. În ce ești îmbrăcat? Uite-te pe la corpul tău. În ce ești îmbrăcat? Nu vine să spun un halat, dar e o tunic, ceva care atârnă. O tunică. Ok. Ce culoare are? Pelerină. Da. Ce culoare are? Ce textură are? Cenușiu. Cenușie. Da. Ce faci aici? Unde umbli în acest loc? Unde umbli? Ce faci aici? De ce umbli acolo? Răspunde rapid. Unde mergi în acel loc? Nu știu, e munte în orice caz. E munte. Ai plecat dintr-un loc și trebuie să ajungi undeva? Răspunde rapid. Cauți ceva în acel loc? Trebuie să te îndrepți undeva? Nu știu. Bun. Te duci într-un moment mai devreme al acelei linii temporale. Acum. E zi sau noapte? Răspunde rapid. E zi sau noapte? Tot zi. Tot zi. E singur sau cu cineva? Răspunde rapid. Cu cineva. Cu cineva. Ești înăuntru sau afară? Răspunde rapid. Înăuntru. Înăuntru. Cunoști pe acel cineva? E o persoană cunoscută? Acelei persoane? E o relație de prietenie sau de frică acolo la mijloc? Nu frică în orice caz, e familiar să zicem. Familiar. Ok, foarte bine. Ce vârstă ai aici în această scenă? Ce vârstă ți-ai apreciat ai? (15, 16). 15-16 ani. Ok. Aici înăuntru, descrie un pic camera. Ce mobilă este sau ce elemente sunt în acea cameră? Cameră, îmi vine să spun că e o peșteră. Peșteră. Foarte bine. Bun, descrie acea peșteră. Acea încăpere, descrie-o. E un foc acolo. Foarte bine, descrie focul cu mâini în jur. Ce este în jurul focului? Uite-te în ce în jur, în ce privești, să se deschidă din ce mai mult imaginea. Vizual, ce vezi? Doar un perete destul de mare spre
stâncă, dar roșcată. Ok, foarte bine. Și fundal întuneric. Foarte bine. Acum, ce miros este? Ce miros este acolo? Este un miros aparte? Răspunde rapid. Este un miros aparte? Este un gust? Parcă e un praf în aer, da. E un praf în aer. Bun. Ai un gust acolo. Te simți în siguranță în energia ce? Da, în siguranță. Al acestui Emil, cam acestui Emil care e atunci acolo, celălalt intră în discuție cu cealaltă persoană. Nu contează ce spune. Întreabă cealaltă persoană cum se cheamă cealaltă persoană. Întreabă-l, pur și simplu. Cealaltă persoană ce zice? Ce nume îți spune? Hai să încep așa. Zi prima literă a celelalte. V-a spus ceva Zoica, Dorina, așa ceva. Cu și... Ok, foarte bine. Zoica. Uită-te la cealaltă persoană cum arată. Ce vârstă are? E mai în vârstă ca și tine sau mai puțin în vârstă? Mai în vârstă. Cu mult? Întreabă acea persoană, cine ești tu aici? Cine e pentru tine acea persoană acolo, în acea scenă? Stai în discuție cu ea un pic. Pune niște întrebări. E bunică, șefă de familie, așa ceva. Ok. Întreabă pe bunica respectivă dacă șamanul este acolo și te-ar putea ajuta. Ai întrebat dacă e acolo? Zice că ea e șamanul. Ea e șamanul. Foarte bine. Atunci stai de vorbă cu ea. Ca să facă schimbările necesare ce ai nevoie în tine. Și tu îi spui ce ai nevoie. Tot. Acelei bunici. Îi spui tot. Îți dai drumul la toată inima ta, la toate cursurile vieții tale. Ea o să se uite în ochii tăi și în inima ta și o să extragă toate frânele. Dacă simți că corpul începe să miște, lasă corpul să miște, tu fii acolo total. Pentru că ea o să lucreze, o să facă diverse lucruri. Lasă să lucreze, lasă să fie. Nu grăbi. Lasă să lucreze. Lasă să fie. O să lucreze și în corpul tău. Pentru toate viețile care urmează de acolo, din această rădăcină până în aici și acum. Lasă să fie. Lasă să lucreze în jurul tău. Mai din când în când mai întreabă ceva. Dă-i, vorbește cu ea, cât de mult. Cu ea vorbește, cât de mult. Vorbește, discută. Ce face acum bunica în jurul tău? Descrie ce face, spune, răspunde rapid. Mișcă niște oale.
Ok. Îți prepară ceva anume? Parcă, da, e ceva mai în spate. De la foc nu se vede bine. Da. Ai povestit cu ea tot ce era necesar? Cred că da. Bun. Iar ce o răspuns? Răspunde rapid. Nimic. Nimic. Ok. Nu e o problemă. Face ceva, îți va da ceva. Acum ce face bunica? Da, vine și îmi dă ceva să beau. Bun, ia și bea. Bea tot. Bea tot, lasă-l și simte acel lucru cum îți intră în stomac și se răspândește în tot corpul. Resimte. Bea tot, resimte. Resimte în stomac și cum îți va inunda tot corpul. Resimte. Și lasă să apară acea senzație de să-ți umple tot corpul. Mulțumește la bunica. Ai mulțumit la bunica? Am mulțumit. Bun. Prin tine o să-i vorbesc bunicii. Spune că și eu mulțumesc bunicii că au intervenit. Bunica știe de mine. O să-ți răspunde, o să-ți povestească. Să mă cunoaște mai bine ca eu însă. Transmite pace. Mulțumesc. Gratitudine. Bun. Acum merge momentul ăsta în ultimul moment al acelei vieți. Ești în ultimul moment în acelei vieți. Uite-te în jur, e zi sau noapte? E zi sau noapte? Noapte. Noapte. Ești singur sau cu cineva? Ești înăuntru sau afară? Ce vârstă ai aici, în acest moment? Ești singur sau cu cineva? Sunt singur și parcă sunt afară. Afară. Afară, e singur. Uite-te, poate vezi în acest ultim moment al acelei vieți, undeva se va manifesta o lumină, ori în cap, ori în inimă, ori în burtă. Și lasă, intră în acea lumină. Ai ajuns în acea lumină? Intră în acea lumină. Intră, lasă să fie. Lasă să intri în lumină. Da. Bun. Reintră în corp, începe să-ți resimți stălpile, începe să-ți resimți lungimea picioarelor, începe să-ți resimți bazinul, începe să-ți resimți pieptul, începe să-ți resimți brațele, începe să resimți capul. Începe să inspiri, 1, inspir, un aer adânc, 2, un aer și mai adânc, 3, vei avea vise premonitoare. Noaptea te va conduce, 4, ești din ce în ce mai aici și acum, 5, ești în aici și acum. Vei avea vise premonitoare. Fost interesantă excursia. Acum vorbim un pic despre excursie. Nu facem fiecare zi așa ceva. Nu. Cam cât apreciezi, cât timp în urmă ai fost? 100 de ani, 200 de ani, 1000 de ani,
5.000 de ani. Ce poți aprecia? Putea să fie și mai recent. Și mai recent. Nu am cum să-mi dau seama, dar oricum După îmbrăcăminte, deci materialele care erau în jur. După mobilier, materiale în jur ce erau. Dar n-am mai perceput. Totuși era preistorie, pentru că nu erau mobile. Nu am perceput. Deci mai mult de 5.000 de ani, pot să zic. Decât ar fi stat oamenii în case sau ceva. Mai mult de 2000 oricum. Au 2000 oricum mai mult. Când dorești, poți să-ți reevoci aceste imagini, aceste momente. Uite-te într-o lumină, acum, într-un cuvânt, cum te simți? Într-un cuvânt, zi un cuvânt. Primul cuvânt, cum te simți? Mă simt încă acolo. Acolo. Bun, foarte bine. Privește în lumină, dar cum se simte corpul tău? Bine, pot să zic. Bine, euforic, extatic, specific acel bine. Nu Echilibrat, euforic. rădăcinat, specific un pic acel. Atent. Se simte atent. Atent, bun. Bun. Alert, chiar. Alert. Prezent. Zen. Repet. Prezent. Nu am zis zen, am zis prezent. Prezent. Bun. Repet. Pregătit. Așa ceva. Așa, bun. Privește în lumină, repetă acel lucru, pregătit sau cum îți place, care îți vine, care e mai adaptat pentru el și lasă acea imagine care ești încă acolo o să fie. Lasă acea imagine și fă o mișcare cu o mână. Care mână îți vine să faci o mișcare? Sau chiar cu ambele mâini să faci, uite, așa. Uite-te la mine o secundă, cum fac mișcare. Așa ca și o morișcă, cum ai face în fața ta. Dacă din cauza becului nu mai văd bine. Așa, bun. Privește în bec, dă-ți ochelarii jos, privește în lumină. Privește în lumină, așa. Așa, mișcă mâinile astfel. Și cu un cuvânt starea, o repeți și să fii în imaginea de acolo. Să se umple capul tău cât mai mult cu acea imagine. Așa, foarte bine. Așa, umpli tot ecranul mental, toată holograma ta, gust, miros, auzi, zgomote specifice. Așa, bun, încărcăm. Bun, închide ochii, poți să închizi ochii, lasă mișcarea să meargă.
Încep să inspir mai adânc. Încet, încet revii la aici și acum. Încet, încet revii la aici și acum. 1. Ești tot mai fresh, tot către aici. 2. Ești mai fresh. 3. Ești tot mai aproape. 4. Și mai aproape. 5. Ești în aici și acum. Privești la mine, privești la mine. Privești la mine. Stop! Vizual. Auditiv. Kinestetic. Din nou, stop! Vizual. Auditiv. Kinestetic. Sfârșit de exercițiu. Ok. Da, n-am mai avut experiențe din astea, au fost. Acum, care e realitatea? E bine și aici. E bine și aici. Stai că eu opresc între timp ăsta aici, pentru că s-a lungit, nu m-am mai uitat, nu l-am mai controlat și după aia e prea lung, 2 ore și ceva și nu mi-l dă înapoi. Am alergat prea mult în... Da, această mișcare o să-ți antrenează ambele emisfere cerebrale, corpul și pune ambele emisfere în acțiune. Plus, ce ți-am reevocat, alea devine mult mai intensă, ca și cum l-aș pune sub lupă. Am început alergarea spre o pădure și pe parcurs s-a transformat în zgomot de bătălie, în așa ceva. Și eram totuși liniștit, eram stăpân pe mine, în control, dar la un moment dat s-a întâmplat cred că să mor. Da. Acum ai văzut ce e mort, e intrarea în lumină. Da. Deci, și ăla puțin ce ai fi avut frica morții, cred că acum au murit odată cu aia. Nu e o experiență.
Personaje n-au fost nicio clipă, deci nicio prezență în peisaj în afară de mine și energie. Da. Și În momentul când încep. când ai început să bați gongul, cred că atunci m-am trezit în prezența cuiva, dar am ieșit imediat din acel spațiu și afară era un peisaj cu un munte minunat, cu un lac, o treabă din asta și pe urmă a intervenit altceva, o avalanșă de zăpadă. Deci, când fac fosfenil și ai o regresie și se întâmplă, după aia vin alte regresii, dar vin așa la, știi cum, la fracțiuni, într-un minut treci 20-30 de vieți. E o călătorie întreagă. Acum să o analizez așa, cum să zic, când vezi, să zic, 5.000 de ani sau 6.000 sau 2.000 de ani deodată să îi pică ca și informație pe om, știi, ești Sunt curios și cât ar putea fi fantezie în lucrurile astea. Nu contează, eu nu le iau ca atare, pentru că ești în conștiință pură. Și eu nu, ai văzut, eu nu influențez, să zic, o voce anume ceva. Eu conduc șamanic toată treaba, ca subconștientul să vină la suprafață cât mai mult, pentru că e paraverbalul și non-verbalul care lucrează acolo. Deci, am zis ca și indicații verbale câteva lucruri pentru conștient. Restul subconștientul a făcut tot filmul să funcționeze. Pentru că Deci experiența de astăzi ar putea fi reținută foarte bine ca referință pentru alte incursiuni viitoare. Da, o să mai faci, te mai uiți în bec, mai stai un pic așa, te miști o țără, ăsta îți dai un impuls, o să vină. Noaptea când o să dormi, o să vină în mod sigur iară acele vise premonitoare. Numai nu uita să-mi faci câte un mic video, pentru că ăla intră la mărturii în altă zonă, o să-l pun. Să nu fie cuprins la video ăsta masiv, știi? Înțelegi? Da. Mi-l trimiți pe transfer. O să discutăm și despre influența primei ședințe, primei meditații de data trecută. Au fost unele rezultate spectaculoase, dar au și alternat în zilele următoare cu alte experiențe care, dacă făceam pe loc atunci acel video, ieșea ceva, în zilele următoare n-am mai putut să-l fac pur și simplu. Nu... Când simți tu, sâmbătă, duminică, când simți să-l faci, fă. De ce? Va fi ca și o mărturie pentru tine, va funcționa într-un fel când aceste videouri o să-l privești după un timp înapoi, că ce am dat și lui George, de exemplu. Am lucrat cu el 14-15 ședințe. Acum, când le privește înapoi, efectiv, ce am vorbit, ce am comunicat, le înțelege mult mai bine, mult mai clar. Își retrăiește din nou acea ședință, din nou, doar uitându-se la video, își o retrăiește din nou și realizează deja cu totul alte dimensiuni. Deci mintea, ce îi de aruncat la gunoi, aruncă la gunoi, ce-i de păstrat păstrează și primește noi informații, noi căi de dezvoltare. Înțelegi? Deci e în expansiune, obțin o expansiune, o renoire a situației. Deci înainte de ședință ai fost cineva, tot după ședință ești același Emil, dar altcineva. Nu mai exact același Emil. Știi? Pentru că în câmpul cuantic regăsești nenumăratele posibilități care pot să-ți fie benefice.
și te lași mai deschis la ele. Și începi tot mai mult să te deschizi la acele posibilități. Asta a fost foarte bun pentru că ai fost proiectat undeva foarte departe, la o distanță foarte mare pe linia vieții, care de fapt e și mai lungă. Înțelegi? Aceste cicluri de renaștere și iar ne luăm cicluri, sunt foarte multe. Dar e bun pentru că e o proiecție foarte departe, că de acolo o să extragi foarte mult. Și e destul acum să privești într-o lumină, îți reevoci imaginea aia, după aia se leagă înăuntru. Și chiar visele o să ți se modifice. O să ai niște vise din alea lucide, o să zici, nu, eu sunt acolo. Bun. Pentru început, mulțumesc. Păi, n-ai pentru ce. Asta a fost pentru azi. Găsește-te pe tine însăți prin hipnoză și magnetism, unde exprim o grămadă de tehnici foarte condensate din sosul meu. Oamenii în viitor o să le pot învăța, o să fie un curs în viitorul apropiat, de bază, deocamdată, după care o să fac și un curs avansat și hiperavansat, pentru că imposibil ca într-un curs, asta trebuie să-i dau la cineva, să zic, 100 sau 200 de lecții ca să ajungă undeva la nivelul meu. Dându-i numai 10-15 lecții, măcar îl inițiez, îi pun pe un drum. Dar o să fie o inițiere din alea... Știi? Ok. Mulțumesc foarte mult pentru participare, Emil. O zi minunată, cât și pentru cei privitori și care vor fi viitori privitori. Paginile mele sunt Hypnoenergetics, cum se vede sus, Hypnoenergetics România pe Facebook, care se vede, sau Hypnoenergetics pe YouTube și așa mai departe, sau am și pe TikTok niște pagini, tot Hypnoenergetics, pentru fiecare limbă, română, engleză și franceză. Și vă doresc o zi extraordinară!